Toată România se distrează în Disco Ring. Am invitat o trupă titrată, o trupă care se potrivește cu acest eveniment, Voltaj. Am început, avem și un sponsor în noaptea asta, bem mult, ne distrăm, toată România este așteptată aici în Disco Ring în vara 2006. Dar nu numai noaptea asta este specială, în fiecare seară este fiecare noapte are specialitatea ei, să spun așa, dar în noaptea asta e ziua noastră, e ziua României, din toată România aici. Da? Hai că te las să-ți vezi de treabă, mersi mult! Mersi și eu! Petrecerea continuă! Vă rog frumos, vă rog mult, din tot sufletul. Eu cu Force ne-am mutat vara asta, distracția s-a mutat vara asta, voi sunteți aici vara asta. Așa că vă rog frumos, 1, 2, 3 și facem gălăgie, dăm drumul la piesă. Cu mâini sus, cu tot. Trebuie ca lumea filmează. Cine are fluier să fluiere, cine are gură să țipe! Am împlinit 34 de ani. La mulți ani Disco Ring. Vă mulțumim. Vă mulțumim. Mai zi o dată. La mulți ani, la mulți ani! Vă mulțumim din suflet zecilor și zecilor de mii de oameni care ați ales Disco Ring vara asta. Am emoții. Ai emoții? Nu se poate, nu vine să cred. De ce? Din cauza piesei. Asta este, are emoții. Îl lăsăm puțin, poate îl mai prindem mai târziu. Oricum, petrecerea continuă. Bună seara! Bună seara! Cum vă simțiți în discoteca Ring? Super bine! A câta oară veniți anul acesta? Anul acesta e prima dată. Știi ce se întâmplă astăzi seara aici? Da, vine trupa Voltaj, sunt 34 de ani de când e înființată. Uite că și ea știe, ok? Distracție plăcută în continuare. Salut! Salut! Cum te simți? Super mega bestial! Da? De ce ai venit astă seară în Disco Ring? Să mă distrez! Știi ce se întâmplă astă seară aici? Se împlinesc 34 de ani de la înființare. E bună, eu sunt Mihai. Cristina, îmi pare bine. Ia spune-mi, de cât timp ai venit în Costinești? De o săptămână. Și cât mai stai? Până duminică. Da? În discoteca Ring, a câta oră ești anul ăsta? A doua oară. Și cum ți se pare? Foarte frumos. De ce ai venit astă seară aici? Vine Voltaj. Pentru Voltaj. Doar atât? Și pentru distracție. simțiți în discoteca Ring? Bine, foarte bine. Da? Ai venit de mult la mare? De 4 zile. Și cât mai stai? Încă cam atât. Ia spune-mi, știi ce se întâmplă aici astă seară? Da, e aniversarea. Ce aniversare? 34 de ani. Cât? 34 de ani. Da, doar 34 de ani? Păi așa am reținut. Da? Așa am reținut. Ți se pare mult sau puțin? Destul de mult. Destul de mult? Da. Ia zi, crezi că a venit multă lume în 34 de ani? Da. Da? Da. Îți place aici? Da, deocamdată mă simt bine. A câta oară ai venit?
Acum pentru prima oară. Anul ăsta. Și așa, în general? Am mai venit să anii trecut. Da? Da. Ok, distracție plăcută în continuare. Mersi. Pa, pa. Cum vă simțiți în discoteca Ring? Foarte bine. Eu sunt Mihai. Victoria. Ok, încântat de cunoștință. Ia spune-mi, știi ce se întâmplă astă seară în Disco Ring Costinești? În afară de faptul că va cânta Voltaj, preferatul meu este ziua discotecii. Câți ani împlinește discoteca? 38 am impresia. 34. Eu îi doresc și 38 și mai... Tu câți ani ai? Sunt bătrână. Scuză-mă, n-am vrut să te sperii. Te-am văzut așa, erai în transă, văd când dansezi, da? Da. Eu sunt Mihai, încântat de cunoștință. Îmi pare bine, sunt Corina. Ia spune-mi, ai venit de mult timp la mare? Nu, dar... Și cât mai stai? Până duminică. Doar atât? Doar atât. Până duminica asta, adică 3 zile, 2 zile? Asta e. Nu se poate. Și în discoteca Ring ai venit a câta oară anul ăsta? Anul ăsta, prima oară. Și așa, în general, a câta oară? Cred că cel puțin a 10-a. Da? Ia spune-mi, știi ce se întâmplă în discoteca astă seară? Mulți ani, face 34 de ani. Atât? Și vine Voltaj.